Știați că telegrafia reprezintă modul de transmitere a informațiilor prin impulsuri nemodulate, folosind un anume cod? Cel mai cunoscut cod este cel propus de pictorul Samuel Finley Morse în anul 1838, fost cunoscut în România sub denumirea de alfabetul Morse. În prezent, serviciile comerciale au renunțat la telegrafia Morse. Singurii care o mai folosesc sunt radioamatorii. Omul care a creditat cu prima transmisiune radio către public, conținând muzică și voce, este Reginald Fessenden, un inginer american de origine canadiană. Acesta a reușit ca în ajunul Crăciunului din anul 1906 să transmită din Brent Rock un scurt program conținând o înregistrare la patefon a unei bucăți de George Handel. La sfârșitul programului, inginerul i-a rugat pe potențiali ascultători să-i scrie despre calitatea transmisiunii și locația unde se aflau aceștia. Fessenden a fost surprins să primească apoi scrisori de la oameni care i-a ascultaseră transmisiunea de la 10 de kilometri distanță și care l-au putut înțelege foarte bine în difuzoare, chiar dacă era acompaniată de un zgomot de fond cauzat de imitătorul folosit. Știați că prima generație de telefoane mobile a apărut în Japonia în anul 1979? Știați că primul mesaj text scurt a fost trimis în 1992 de la un calculator către un telefon în Marea Britanie? Primul mesaj scris de la telefon la telefon a fost trimis un an mai târziu în Finlanda. Știați că televizorul nu poate fi folosit pe post de monitor de calculator? Televizorul nu poate funcționa corect lângă o sursă de căldură. Știați că dacă respectați niște distanțe minime față de sursa de căldură, acesta va funcționa la parametri normal? Știați că prima tentativă de creare a unui calculator portabil a aparținut companiei Xerox și a avut loc la începutul anilor 70? Știați că YouTube a fost înființat în februarie 2005? YouTube a fost cumpărat de Google în octombrie 2006. Compania a fost cumpărată pentru suma de 1,65 milioane de dolari. Știați că succesul lui YouTube a afectat site-ul companiei Universal Tube and Rollform Equipment? La începutul lui noiembrie 2006, Universal Tube a inițiat un proces federal împotriva lui YouTube, cerând ca domeniul youtube.com să le fie transferat lor. Unul din motivele pentru care angajații Google își apreciază atât de mult compania este atmosfera de campus studențesc din sediile companiei. Google este companie americană din domeniul tehnologiei cu cea mai rapidă creștere, conform revistei Forbes. Pentru cele aproximativ 3000 de posturi disponibile în 2007, Google a primit peste 750.000 de CV-uri. La început, nu toată lumea avea dreptul să aibă un cont pe Facebook, primele conturi fiind ale marilor corporații precum Apple, Microsoft, Intel, EA și Amazon. Abia în septembrie 2006 toată lumea a avut dreptul să-și facă cont pe Facebook. Știați că California are numai puțin de 15.267.160 utilizatori,
Asta înseamnă că aproape jumătate din stat este prezent și pe rețeaua de socializare. Pe locul 2, în regiunile cu cei mai mulți useri de Facebook, se află Texas cu 9 milioane de useri.